Nu mai puteți minți ca până acum. Nu mai puteți înșela ca până acum. Nu mai puteți să urâți ca până acum. Nu mai puteți să bârfiți ca până acum. De ce? A fost ieri și este astăzi. Amin. Ieri fără Hristos și astăzi cu Hristos. Amin. El se supără dacă eu mai vorbesc ce nu-i drept. El se supără dacă eu iau ce nu este al meu. El se supără și pentru că se supără El. Pentru că spune religia, pentru că se supără El. Eu nu fac asta sau fac asta. Pentru că îi place Lui. De ce ne rugăm? De ce se roagă pocăițul? Pentru că îi place Lui. Să stăm de vorbă cu El. Amin. Amin. Îi place să stăm de vorbă cu El. Și asta facem când ne rugăm. Stăm de vorbă cu El. Avem o cântare așa frumoasă, Filip, cu El. Ce nume scump ai Tu, Iisuse, iubitul sufletului meu, mireasma Ta, înviatoare, îți umple sufletul mereu. Asta înseamnă să stau de vorbă cu El în rugăciune. Să mă uit la El. Când eu eram îndrăgostit de soția mea, nu că acum nu sunt să fie clar, nu sunt așa acum. Dar când eu m-am îndrăgostit în primele zile de soția mea, Doamne, stăteam ore și el, dacă vreți. Și nu ne spuneam nimic lumea de ea. Dar eram așa de îndrăgostiți. Mai de că trăim ore și tot nu ne spuneam nimic. Știți cum e asta, știți? Deci acum avea să ne spunem. Bun. Dar asta înseamnă să fii îndrăgostit. Ea zice acum, nu mai spune ceva. Măi, bună mâncarea. Da. Ai fost la coach? Da. Cu ce ai fost? Cum? Și ar vrea să-i spun mai multe. Și ce a zis? Și cum a fost? Ce a zis mie? Ce a făcut? Așa-s femeile, știi? Ele au multe cuvinte. Bărbații au foarte puține cuvinte, știți? De aceea vreau să vă spun că și la Hristos mai multe femei, știi? Se pare că și Hristos îi place să povestești multe. Se spun multe. Și femeia altfel îi spune lui Hristos. Altfel se roagă cu multe cuvinte. Bărbații la subiect și merg mai departe. Dar asta înseamnă relație, să fii îndrăgostit de El, să vorbești cu El. Și de aceea noi ne rugăm. Ne place să ne rugăm, pentru că vorbim cu El. Ce frumos este să faci asta. Și vreau să vă spun că în pocăință nu se intră prin faptele noastre. Oricine în această dimineață crede și se botează, poate fi mântuit, ascultați. Amin. Oricine. Amin. Nu trebuie să te pregătești ca să te botezi. Vreau să fie clar în această dimineață. Nu trebuie să te pregătești. E adevărat că noi avem înduiala noastră și întrebăm, dacă vreți să boteze, vreți să facem un botez cândva, haideți să știm că vreți să vorbim, să vă spunem mai mult ce înseamnă botezul. Dar dacă oricine în această dimineață s-ar hotărî să se boteze, se poate boteza acum. Amin. Pentru că nu trebuie să facem nimic ca să ne botezăm. Adică, înțelegem-ați bine, nu faptele noastre ne garantează botezul. Și în această dimineață, noi ne putem boteza datorită harului ce a fost dat. Ne-a dat harul să ne unim copiii lui Dumnezeu și suntem. De aceea, în această dimineață vreau să vă spun că e fain că sunteți în haine albe. Dar nu datorită dumneavoastră și faptelor puteți face asta. Și datorită harului, datorită harului. Vreau să vă citesc Scriptură un cuvânt în seara acesta să vă pun în față un pasaj pe care spune Hristos Domnul. Când vorbește despre împărăția Lui și zice așa. Citim asta în Matei, capitolul 18, de la versetul 23. Împărăția cerurilor se aseamănă cu un împărat care a vrut să se botească cu robii săi. Vor să fiți foarte atenți la pasajul pe care îl spune Hristos. Ideea aceasta. O pildă. Pilda robului milostiv. Împărăția cerurilor se aseamănă cu un împărat care a vrut să se botească cu robii săi. A început să facă socoteala. L-a adus pe unul care îi datora 10.000 de galbeni. Foarte mult. Fiindcă el n-avea cu ce plăti, stăpânul lui a pornit să-l vândă
pe el, pe nevastă lui, pe copilul și tot ce avea și să plătească datoria. Deci el, soția, copiii și tot ce avea trebuiau vânduți, robi. Adică nu mai putea avea nimic, tot la bancă, nimic nu mai era lor. Robul s-a aruncat la pământ, i s-a închinat și a zis, Doamne, mai îngăduie-mă și să voi plăti tot. Stăpânul robului aceluia, făcându-i se milă de el, i-a dat drumul și i-a iertat datoria. I-a iertat datoria. Robul acela, când iește afară, a întâlnit pe unul din tovarășii lui de slujbă, așa cum l-aș întâlni eu acum pe Filip, tovarăș de slujbă, care era dator cu 100 de lei, nu, Filip nu este dator cu nimic, să știți mie, a pus mâna pe el și îl strângea de gât, zicând, plătește-mi ce-mi ești dator. Auzi, 100 de lei. Și ăsta avea 10.000 de galbe datorie. Ce mare diferență. Tovarășul lui s-a aruncat la pământ. Îl ruga și zicea, mai îngăduie-mă și îți voi plăti. Mai îngăduie-mă și îți voi plăti. Dar el n-a vrut și s-a dus și l-a aruncat în temniță până va plăti datoria. Când au văzut tovarășii lui cele întâmplate, s-au întristat foarte mult. Și s-au dus și au spus stăpânilor toate cele. Atunci stăpânul a chemat la el pe robul acela și a zis, rob viclean, el ți-a meritat toată datoria, fiindcă m-ai rugat. Oare nu se cădea să ai și tu milă de tovarășul tău, cum am avut eu milă de tine? Și stăpânul s-a mâniat și l-a dat pe mâna chinuitorilor până va plăti tot ce datora. Tot așa va face și Tatăl meu cel ceresc. Dacă fiecare din voi nu iartă din toată inima pe fratele său. Amin. Amin. Asta e cuvântul Domnului. Vă spuneam, n-aveți nicio faptă care să vă facă să vă puteți boteza. Poate că v-ați rugat, știu asta. Poate că v-ați pregătit pentru asta. Dar nu asta vă dă dreptul să vă botezați. În această dimineață, dreptul vă dă iertarea ce ați primit-o din partea Domnului Iisus Hristos. Pentru că v-ați rugat. Pentru că ați zis rugăciunea păcătosă dintr-o zi. Și a zis, Doamne, recunosc că Tu ai iertarea. Și vreau să mi-o dai și mie. Recunosc că Tu ai soluția pentru păcatele mele. Și vreau să mi-o dai și mie. Și pentru că v-ați rugat, El v-a dat iertarea. El v-a dat mântuirea, care este darul Lui. Și această dimineață, datorită acestor lucruri, vă fac să vă puteți boteza. Vreau să vă spun că, de fapt, asta este relația noastră cu El. O relație, și din nou, vă spun ca să nu uitați lucrul acesta. Pocăința nu este o religie, o altă religie. Pocăința este o relație cu El. În care eu, dintr-o zi ca aceasta, când mă îmbrac în haine albe, intru și sunt responsabil de relația aceasta. Și mă raportez la relația aceasta. De aceea mă numesc pocăit. Pentru că nu mai fac ce făceam înainte. Nu pentru că religia îmi interzice doar, ci că pentru relația. Pentru că relația cu El îmi interzice. Sau mă responsabilizează, ca să nu spun îmi interzice. Mă responsabilizează. Și atunci, pentru că depinde El, vreau să-L onorez. Vreau să-i placă viața mea. Vreau să placă gândirea mea. Vreau să placă atitudinea mea. Vreau să placă sentimentele mele, dorințele mele. Și ca atare mă raportez la cuvântul Lui, care spune Hristos, învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit cu inima. Ca să fii blând și smerit, numai de la El poți învăța. Noi suntem născuți în păcat. Și în păcat m-a zămislit mama, spune psalmistul. Noi purtăm gena păcatului noi și toate părerile noastre sunt spre păcat, spune Dumnezeu. Dar avem exemplul Cristi, exemplul Iisus Hristos, în care învățăm că El a avut milă față de toți oamenii.
Și acum aici sunt chemat. Când mă asemăn cu El. Că sunt un copil care intră în relație cu El. Un om care intră într-o relație cu El. Pentru că știu că îi place ca să am milă cum El a avut și eu dăruiesc Dumnezeu. Pentru că uitați-vă reacția stăpânului din pilda aceasta. Pentru că stăpânul, dacă vreți, îl zugrăvește, îl prezintă pe stăpânul Universului, pe Domnul Dumnezeu, care iartă oamenii, care n-au cu ce plăti. Suntem toți datori lui Dumnezeu și n-avem cu ce plăti. Pentru că n-avem cu ce plăti. În loc să ne vândă pe noi și viața noastră, El a decis să ne ierte. Aleluia! A decis să ne ierte. N-aveam atâtea păcate aveam. Când aveam cu ce să le plătesc? Și pentru că n-aveam cu ce le plăti, a decis să ne ierte. Și m-am făcut curat, ca lacrima, zero, nici o datorie. Și acum când plec de aici, fără nicio datorie la El, de vrea ca de azi înainte să mă comport ca și El, să iert pe altul așa cum a iertat El pe mine. Că, uitați, că asta este ideea pasajului nostru. Robul acesta a ieșit afară la stăpân, bucuros că a fost iertat. Și a mers și s-a întâlnit pe stradă cu un tovarăș de-a lui. Lucra în aceeași împărăție a împăratului. În aceeași ogradă, dacă vreți. Și ca între oameni. Se plute de altul. Și ăsta avea de dat 100 de lei datorie. Dar ăsta foarte arogant l-a prins de gât și a spus: dă-mi banii. Aceea că de ce nu face și eu ca el mai devreme la stăpânul? Da, dar în gătuie și-ți voi plăti. Lasă-mă că-ți voi plăti. Câteva zile. Nu. La închisoare cu tine. O, ce s-au supărat semenii lor, oamenii, colegii lui. Și au ajuns vorba la stăpân. Și stăpânul l-a chemat și a zis: rob viclean, eu te-am iertat pentru că m-ai rugat. Marius, doamnelor, Dumnezeu v-a iertat pentru că l-ați rugat, să știți. Lasă cu nimic ca să vă iert, absolut nimic. Doar l-ați rugat. Și El v-a iertat. Amin. De aceea și dumneavoastră astăzi, de azi înainte, aveți datoria să iertați pe soțul dumneavoastră, pe copiii dumneavoastră, pe neamul dumneavoastră, pe cei cu care intrați în interacțiune. De ce? Pentru că și El te-a iertat. Eu te-am rugat, eu te-am iertat pentru că tu m-ai rugat. Roviclean, ce apelativ are aici Hristos. Roviclean, eu ți-am iertat toată datoria fiindcă m-ai rugat. Oare nu se cădea să ai și tu milă de tovarășul tău, cum am avut eu milă de tine? Și stăpânul s-a mâniat și l-a dat pe mâna chinuitorilor. Unde va plăti? Tot ce datora. Tot așa. Va face și Tatăl meu care ce ceresc, dacă fiecare din voi nu iartă din toată inima pe fratele său. Asta e viața Hristos. Asta înseamnă pocăință. Să ierți. Pentru că și tu ai fost iertat. Să ierți pentru că și tu ai avut o mare datorie și n-ați încondea. Sau dacă vreți, a avut milă. Nu putem să plătești. Și s-a făcut milă. Se face ca și noi să avem de aproapele nostru. Și principiul este ăsta, să ne iertăm unii pe alții, cum? Iertat și Hristos. Nu cere să coteală păcatului. Nu cere să se justifice omul. N-are cum să justifice. E prea mare datoria. Dar iartă-l. Dacă te roagă să-l ierți. Și te roagă. Pentru că, frați și sorori, Doamne și Domnilor, relația cu Hristos se strânge într-un singur gând. Aici, la subiectul pe care îl spun astăzi. La relația cu semenul meu. Nu pot să spun că îl iubesc pe Dumnezeu, pe care nu-l văd, spune Ioan, și pe aproapele meu. Să mă iubesc. Nu se poate. Atât de mult îl iubesc pe Dumnezeu, cât de mult îl iubesc aproape.
într-o așa relație bună sunt cu Dumnezeu, așa cum sunt într-o relație cu sânul meu. De aceea sunt gata să-mi iert soția, ori de câte ori greșește. De aceea ea mă iartă ori de câte ori greșesc. De aceea iert copiii ori de câte ori greșesc. De aceea ei mă iartă ori de câte ori greșesc. De aceea ne iertăm unii altora păcatele. Știți de ce? Pentru că știm că asta înseamnă relație cu El. Și am învățat că pocăința nu-i religie. Și am învățat că pocăința este de relație. Amin. Și la asta ne cheamă El. Și la asta ne cheamă El. Să avem o relație cu El. Și relația este să facem ce a făcut El. Am venit într-o zi, uitați aici, vorbim despre împărăția. Împărăția lui Dumnezeu, împărăția celor se aseamănă cu împărat. Este vorba de o reclamă, Dacă ar te uiți și zici, wow, cam asta e împărăția lui Dumnezeu. Ce despre împărăție este vorba aici? Că spune Scriptura că a venit un tânăr la Iisus. Un om a dat un fariseu și l-a întrebat, apropo Iisus, care e cea mai mare poruncă din lege? Ce zici tu? Și Hristos spune, de aceea nu știi tu, dar tu știi că ești învățător, ești în domeniu. Cea mai mare poruncă din lege, din toată Scriptura, dacă vrei, a zis Hristos, este asta, să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău, cu toată inima ta, cu tot cugetul tău, cu toată ființa ta, cu tot ce ești tu. Să n-ai alt Dumnezeu afară de El, să nu spezi de nimeni decât de El, pentru că ești într-o relație cu El. Și a doua, asemenea ei, primei porunci, este să-L iubești pe aproapele tău, ca pe tine însuți. În aceste porunci se cuprinde toată legea. Asta înseamnă relația cu mine. Dacă mă iubești pe mine, îl iubești și pe aproapele tău. Dar nu poți să spui că mă iubești pe mine spre Dumnezeu și pe aproapele tău să nu iubești. Nu se poate. E nonsens, oameni, înțelegeți că religia nu ajută la nimic. Ci relația cu El. Amin. Și relația cu El te trimite la aproapele tău. Implicit. Mai cum să iubești cu Dumnezeu și pe soțul tău să urăști oricât te-ar chinui, oricât te-ar înjosi. Nu se poate să iubești pe Dumnezeu și pe colegul tău să nu-l iubești. Orice ți-ar fi nu se poate. Eu te-am iertat pentru că m-ai iertat. Mă nu se cuvenea să faci acest lucru. Iertarea în relație cu Dumnezeu este fundamentală. Pe când eram încă păcătoși, Dumnezeu l-a trimis pe Iisus, adică deja mi-a iertat. Deja a ales să ne ierte, pentru că iertarea, fraților, Doamne și Domnilor, nu este un sentiment. Dacă vreodată ați crezut că simt că s-o ierte o luminiță și atunci o iertă, simt. Eu nu trebuie să simt să o ierte o luminiță. Și hai că luminița ajertau, dacă nevastă mea mai tău nici cum. Nu? Că luminița așa, rar mai zice, frate, vezi că ea tot timpul mă corectează. Tot timpul mă corectează, tot timpul mă corectează. Zicea mie, nu? Dom'le, și nu vine mie, deloc nu-mi place când mă corectează soția, știi? Și parcă îmi vine să nu mai iert, parcă îmi vine să mă supăr pe ea câteodată. Dar zice bine, am zis, zice bine. Și atunci nu pot să mă iert. Oricât m-aș supăra, sau șeful meu, oricât m-aș supăra, nu pot să mă iert. Știți de ce? Pentru că aș deveni un roviclean. Roviclean. A zis Stăpânul. Ești mi-a toată vina, pentru că mi-a dat toată datoria pentru că m-a dat. Oare nu se vedea să faci același lucru? Pentru că asta înseamnă relație. Ce să fac ca să moșteniți viața veșnică? Să fiu mântuit. Să am siguranța mântuirii. Iubește-L pe Dumnezeu și iubește pe aproapele tău.
Iertați-vă unul pe altul, cum v-a iertat Hristos. Așa iertați-vă și voi. Asta înseamnă pocăință, oameni. Asta înseamnă, nu înseamnă religie. Asta înseamnă relație cu El. Dragul Lui. Ce nume scump ai tu, Iisuse? Iubitul sufletului meu. Păi tu cum spui asta, să iert aproapele, cum să nu iert? De dragul tău, iert tot, fac tot. De dragul tău. Vreau în această dimineață să vă motivez și să vă pun în minte ideea aceasta care este foarte, foarte importantă și simplă în același timp. Pocăința nu este sofisticată. Pocăința nu sunt legi după legi. Pentru că v-am spus, El ne cheamă la odihnă. El ne cheamă la o relație tet-a-tet cu El. Față în față, de la inimă la inimă. Dar în această relație se cunoaște toată legea, dacă vreți. Dumnezeu și aproapele meu. Dumnezeu și aproapele meu. Pentru că Dumnezeu iubește copiii fără cum? Așa, soră, fără părtinire, bine zis. Copiii ei se mai ceartă. Noi avem 5 copii și ei se mai ceartă între ei. Sau se mai certau. Așa bine ziceți. Că noi toți sunt mari. Dar noi, ca părinți, iubeam fără părtinire. La fel. Așa a fost Dumnezeu. Și așa dimineața vreau să vorbesc în sensul acesta și să vă pun în minte lucrul acesta, că de fapt relația cu El este una specială și să știți, doamnelor, Marius, voi n-ați fost chemați, voi nu intrați într-o altă religie acum. E adevărat, veți fi parte din structura pentecostală, dar nu religia vă mântuiește, ci credința. Amin. Dacă credința noastră, că într-o religie sau alta, nu trece la stat de religie, la stat de relație, nu îmi ajută cu nimic. Pentru că pot spune, Doamne, Doamne. Și Hristos ne atrage atenția. Da, vă spun, că vine ziua când vor veni oameni și vă spune, Doamne, Doamne, deschide-ne. Doamne, n-am făcut de asta în numele Tău. Doamne, dar n-am fost noi religioși. Doamne! Și Hristos va spune, plecați la mine pentru că nu vă cunosc. Voi care ați făcut fără de lege, care nu ați iertat pe aproape. Așa cum am iertat eu. Și oameni buni, aceasta nu este doar ideea Scripturilor. Este principiul Scripturilor. Și este voia perfectă a lui Dumnezeu. A ierta și a avea relații bune unii cu alții. Așa cum avem cu El. Să nu mă înțelegeți? Așa cum avem cu El, am și cu aproapele meu. N-am mai mult cu aproapele meu, dar decât am cu El. În sensul acesta vreau să vă spun experiența vieții mele, care este una importantă pentru mine. Și dacă vă spun, sper să fie importantă și pentru mea voastră. Eu, în urmă cu 4 ani și ceva, am avut un accident de circulație. Foarte, foarte urât. Mergeam împreună cu un alt păstor la o conferință la Brașov și pe drum, la 100 km de casă, un nene a dormit la volan, a intrat pe contrasens ziua la mează mare și pe mine m-a trimis direct în cer, pentru că am intrat în comă. În accident mi s-a stricat un rezerverul, colonul, bazinul s-a desprins pe coloană, s-a căpat în două, s-a deplasat 6 cm, am intrat piciorul în bazin, mi-a spart acetabil, tot. Și acum am urmările accidentului. Am aici 11 șuruburi, am plăcuță față, spate, înmatriculat ca o mașină, pot circula în țară și străină. Pot circula legal. Dar nu se vede că am luat accident așa, nu se vede. Că Dumnezeu e bun și credincios. Amin. Soția s-a rugat când, sigur, a fost în comă profundă 5